Bruxismul este cunoscut de pacienți drept scrâșnitul dinților. Este o afecțiune inconștientă pe care fie o depistează medicul stomatolog, fie sunt atenționați pacienții că produc acest scrâșnit în timpul somnului, că produc zgomot, că își îngâștează dinții în timpul somnului. Se poate întâmpla și în timpul zilei? Da, există un bruxism nocturn și unul diurn. Cel diurn este relatat de pacienți mai mult drept o încleștare a dinților, care este la fel de nocivă și la fel de problematică ca cea scrâșnirea care se produce în timpul nopții. Încleștarea dinților este cu atât mai gravă cu cât se face cu mișcări oblice ale dinților când sunt în contact. Ce se întâmplă de fapt cu dinții în momentul în care trec prin acest proces? Sunt mai multe structuri care au de suferit, nu numai dinții. În toată masticația noastră este un complex de structuri care participă. Pot ceda atât dinții cât și mușchii, articulația, pot apărea dureri de cap. În principal, medicul stomatolog vede la nivelul dinților fisuri, fracturi dentare, leziuni ale smalțului, leziuni ale coroanelor vechi pe care le are pacientul. Care ar fi cauzele? Există mai multe cauze. Se spune că este vorba de, în principal, stări de anxietate, stări de stres, emoții puternice. Există și un tipar comportamental care este predispus, pacienții care sunt mai competitivi, hiperactivi, pacienții mai agresivi, cei care prezintă tulburări de somn, care iau antidepresive, precum și malocluzia. Da, există un bruxism care nu este patologic la copii, se produce în timpul schimbării danturii de la cea temporară la cea definitivă. Care sunt soluțiile pentru a preveni deteriorarea dinților, dar și pentru a repara acolo unde deja s-au produs fisuri și toate lucrurile menționate de tine? În primul rând, prevenția. Să putem preveni bruxismul, trebuie să avem un somn odihnitor, trebuie să avem o ocluzie corectă și, în al doilea rând, când este prezent și este depistat de pacient sau de medicul stomatolog, trebuie revenit la cabinet. Se face o gutieră care protejează dantura, depărtează arcadele în timpul somnului și le protejează de aceste contacte patologice care se produc între dinți în timpul nopții. În al doilea rând, când avem deja distrucții dentare, se pot face coroane care să refacă morfologia dinților, care să restaureze toată substanța dentară pierdută. Și, bineînțeles, putem schimba medicamente la cei care iau anumite antidepresive care predispun la bruxism, pot fi schimbate, putem reduce consumul de alcool, de cafea, pentru a avea un somn odihnitor. Cel mai frecvent apelăm la gutiere și controlul emoțiilor, controlul anxietății și al stresului. Gutierele se pot purta toată viața? Ar fi, să spunem, o metodă care ar putea proteja dinții? Da, gutiera o putem purta toată viața. Nu este însă necesar. Episoadele de bruxism nu sunt întotdeauna în fiecare zi, în fiecare noapte, toată viața. Apar în anumite perioade ale vieții. Este necesară purtarea gutiere în perioadele de bruxism activ, nu în perioadele în care suntem liniștiți, suntem în vacanță, nu mai depistăm rigiditate musculară, ne trezim odihniți, sau în perioadele în care medicul stomatolog observă o staționare a leziunilor dentare și a distrucțiilor sau o păstrare a integrității lucrărilor recente efectuate. Atunci când punem diagnostic că pacientul nu mai prezintă bruxism, nu este într-atât de necesar, dar în același timp gutiera relaxează în permanență. În afară de faptul că protejează structurile dentare, relaxează mușchii mandibulari. Practic, prevenim să reapară acest reflex al bruxismului, chiar dacă el nu este tot timpul prezent. La pacienții care refuză să poartă gutiere, se poate întâmpla să ajungă în situația în care să-și piardă dinții, atât de mare să fie distrucția după bruxism? În principal, bruxismul poate duce și la fracturi dentare și la tocirea dinților într-atât încât ei se micșorează. Pacienții văd că se pierd dinții, se pierde din structura dentară, se reduce
volumul lor și atunci se prezintă la medicul stomatolog. Uneori nu se produce într-atât de mare pierderea dentară fără durere și atunci din cauza durerii vin la medicul stomatolog. Da, bruxismul produce leziuni ireversibile în structura dinților și în structura sistemului de suport al dinților în os și nu se ajunge chiar la pierderea dinților întotdeauna, dar aceste leziuni trebuie refăcute de medicul stomatolog. Și ultima întrebare legată de lucrările estetice tot mai populare. Prezența bruxismului poate compromite rezultatul unor fațete sau al unor coroane ceramice din lucrările dentare? Da. Atunci când bruxismul nu este sub control, nici integritatea coroanelor și a fațetelor nu poate fi menținută pe un termen lung. Dimpotrivă, chiar imediat după cimentare, mai ales dacă ocluzia dentară nu este corectă, pot apărea fisuri, pot apărea fracturi ale ceramicii și compromitem munca noastră și, bineînțeles, efortul pacientului de a se prezenta în tratament la noi și efortul lui financiar. Practic, este un cumul de consecințe negative pe care le aduce, inclusiv pe lucrări noi, de care se bucură pacientul că sunt estetice și sunt așa cum și-a dorit dintotdeauna.